O cină ușoară și delicioasă, exact ca la mama acasă. Sunt Roxy Cinăla și vă aștept să mă urmăriți până la final pentru a vedea ce am pregătit aici. Am pregătit ingredientele, cartofi, i-am și tăiat, cam așa. Acum fiecare cum preferă. Usturoi verde, usturoi căpățână și cotlet de porc. Ne apucăm de rețetă. Întâi cartofii. Se fac mai greu decât voi face cotletul. Cum spuneam, începem cu cartofii. Pentru început, nu mult, cât luăm în 3 degete de mălai. La final, vă dau și niște tipsuri. Unul dintre ele ar fi de ce punem mălaiul. Sare. Putem pune mai multă. Cartofii sunt mâncători de sare. Piper. Și cimbru. Tot acum și ulei. Și ne băgăm mâinile. Bineînțeles că am luat ceva mic. Încercăm fără să dăm pe masă să-i amestecăm, să-i îmbrăcăm bine, după care îi aruncăm în cuptor. Cum spuneam, fără să dăm pe masă. Am luat o tavă, hârtie de copt, ca să nu punem, să stăm să frecăm la tavă după aia să ne sară ochii. Răsturnăm și încercăm să distribuim cât se poate într-un singur strat. Și tocmai am avut un flash, voi mai pune ceva. Mi-a venit mie așa să mai adaug. Voi mai pune puțină curcuma. Și puțină boia afumată, care nouă ne place maxim. Așa că ne băgăm iarăși mâinile și mai amestecăm. Am amestecat bine cartofii, i-am pus pe un singur rând, pe un singur strat, cât am reușit ce am văzut. Și acum îi aruncăm în cuptor cam 40-45 de minute până vedem că se fac, când intră furculița ușor în ei. După care vom adăuga și usturoiul și dăm pe funcția de grill să-i facem crocanți. Cartofii sunt aproape gata. Am scos unul și am gustat. Acum e momentul să punem și usturoiul pe care l-am tocat. Dacă mă urmăriți până la final, veți afla de ce am pus usturoiul abia acum. Să iasă la usturoiați și buni. Mai pun și un pic de sare. Cum spuneam, am gustat mai devreme și mai trebuie. Și acum îi băgăm pe funcția de grill încă 5 minute. Depinde cum merge cuptorul fiecăruia, până se fac aurii
și așa cum ne plac. Tot acum o să ne apucăm și de friptura. Voi unge grătarul un pic și îl las să se ardă, după care voi pune cărnița. Am spălat mai devreme cu lămâie și cartofi și încă au mai rămas sudalea de lămâie până el. Îl lăsăm să ardă bine, să se încingă bine și punem cărnița. Vreau să cred că s-a încins suficient de bine, dar nu mai am timpul necesar să-l las. După cum sfârâie, s-a încins. Nu voi pune decât puțină sare. Hai, nu mă lăsa acum. Nu de alta, dar în borcănașul din care pun eu sare, de obicei, am pus sare celtică, care este extrem de mare și care nu mă ajută deloc la gătit. Deci acum lăsăm foarte bine să facă pe parte. După 2-3 minute, depinde de foc, întoarcem pe partea cealaltă, punem iarăși sare și asta e tot. După aproape 2 minute, de 3, dacă se desipește ușor, e făcut. Dacă nu, mai trebuie lăsată. Nu ne jucăm foarte mult la ea, că e păcat.